Da, hei, salut! Bine ați venit la un nou clip. Mai țineți minte când râdeam că domnul Andrei este disperat după atenția mea în spirit umoristic? Puneam chestia asta. Ei, iată că profeția se adeveri și domnul Andrei Cosmin a postat un clip chiar acum o oră, cred că mai puțin de o oră, numit Stevie Fire este un clop. Am schipuit așa un pic prin el. Este extrem de obositor. O să încerc să mă uit la tot și nu cred că o să pot să mă uit la tot. Dar haideți să vedem ce a mai zis Andrei Cosmin despre mine după video în care, vreau să zic că l-am umilit, dar în care am arătat cum a mințit, a scos din context și s-a făcut pe sine însuși de râs până la urmă în ultimul video pe care l-a făcut despre mine. Hai să vedem ce mai are de spus de această dată. Vreau să încep acest clip mai întâi prin a aprinde această lumânare. Aprindem aici o lumânare în cinstea celui ce va urma să moară astăzi. Astăzi mâncăm carne de ombă. Lumânarea asta are legătură și cu domnul despre care o să vorbim astăzi, și anume domnul Fire sau Air Fryer. V-am avertit că este obositor. Asta este nivelul umorului. Este nivelul de umor Ardei Cosmin. Și e un nerv, gen nu ajungea, omul care a făcut gluma și pe care a preluat-o Andrei Cosmin, n-a ajuns să scrie pur și simplu. I-a pus și în poză, să se înțeleagă, că nu, că poate nu se înțelegea din ăsta, a pus poză. Ador foarte tare asta cu lumânarea, nu știu dacă ați observat, de fapt ați observat că și în videoul trecut a tot preluat tot felul de vorbe și de caterinci de la Codrin Bradea, că gen îmi aprinde lumânare, că vezi, doamne, că mă îngroapă, că mă internă cariera. Și ador foarte tare cum crede Andrei Cosmin că are relevanța și hazul lui Codrin Bradea în cazul cu smentă. Ador foarte tare cum Andrei Cosmin chiar are această părere despre el, că el gen poate să facă caterinca și argumentele și tot cazul ăla cu Codrin Bradea și smentă. Ador cât de multă încredere poate să aibă în el, că gen a făcut aceleași lucruri și în ăla trecut, nu mai știu exact ce făcuse, dar tot avea niște de-astea. A avut un citat, literalmente, i-a luat un citat lui Codrin Bradea și l-a însușit, citat pe care l-a zis Codrin în biful cu smentă, de acu cine mai ține minte. Eu n-am permis niciodată și nici nu o să permit cuiva să mă strecoare așa printr-o sită de valori morale și să mă supun lor, pentru că așa trebuie și așa e bine și așa vrea el și așa ni se cere. Nu o să accept niciodată de la nimeni să mă strecoare prin valorile lui morale și o să mă prefac că e ok. Da, ador această încredere în sine. Keep going, King. Anume domnul Fire sau Air Fryer. Cine are timp să stea 12 ore pe live la stresul, vă întreb? Nu zic, sunt și oameni de... Bă, Molveranda, mai dă-te în familia mă și mai stai o săptămână pe bară. Și Molveranda, săracul, nu-i zice ceva de rău, îi zice, am 12 ani. Și ăsta îi zice, dă-te în familia mătii. Îl trolează copiii, frățiore, îl trolează copiii de 12 ani în chat și ăsta înjură de familie. Bă, Molveranda, mai dă-te în familia mătii și mai stai o săptămână pe bară. Te-a supărat că are 12 ani? Că nu înțeleg, adică, ce te-a prins așa, frățioare? Salva. La fel ca în video-ul trecut, Andrei Cosmin nu poate să facă nimic altceva în legătură cu mine. Andrei Cosmin nu poate să facă nimic altceva decât să scoată căcaturi din context și să mintă despre ele. Ca asta e situația. Pentru cine nu știe, pentru YouTube poate, toată lumea de aici din chat știe foarte clar că Molveranda era un troll obișnuit aici în chat, pe care îl toleram în spiritul glumei, iar în contextul în care citeam articolul ăla despre păcănele și despre stresul, menționam faptul că poate să fie și minori pe streamurile alea și la care ăsta spama, pentru că nu mai pot să mai văd, ăsta spama sau nu știu ce căcat zicea la momentul respectiv, că are 12 ani și că e minor la mine pe stream și la lucru evident neadevărat, pentru că toată lumea de aici din chat știe că omul era un troll, dar era la limita aia de troll în care gen îl tolerai, cum îl tolerăm și pe Dănuț 58 sau pe alți de ăștia, care ne mai aduc un zâmbețel în colțul gurii, chiar dacă ei sunt hateri la bază în legătură cu noi. Sau cum îl tolerează Zlăvog pe Zlăvog suge 2v2. Am vrut să arăt conversația, am vrut să arăt logo-ul lui Molveranda în legătură cu ce zicea, pentru că Andrei Cosmin știe chestia asta, dar alege să mintă, pentru că n-ai cum să nu știi chestia asta dacă te uitai la tot vodul. Andrei Cosmin în mod evident putea să-și dea seama de chestia asta, sigur și-a dat seama de chestia asta, dar a ales să mintă, că gen vezi, doamne, că i-am zis eu lui ăla că să iau familia în rangă, că are 12 ani, dar Molveranda a fost suspendat de pe Twitch. Sau și-a dezactivat contul, una din două. E posibil să-și fi dezactivat contul ca să-și facă unul nou, dar i-am dat timeout scurt.
Vedeți? Că gen, nu e nici banat, nu e nici timed out. Da, deci nu știm ce s-a întâmplat cu Mol Vegan, dar rip in peace. Hai să vedem ce mai minte Andrei Cosmin pentru două view-uri. Salvatorul internetului care fuma un pachet de țigări pe live, fuma și Aicos și toate cele în fața copiilor. Aoleu! Mama Aicos în fața copiilor! Oh, nu! Andrei, vezi că aveam făcute și unghiile cu negru. Asta de ce nu menționezi? Un exemplu foarte bun de altfel și după aia șoar de ce? Eu sunt perfect cu aia. Deci ați înțeles, da? El a luat comentariul la troll al lui ăla care are 12 ani și acum toată comunitatea mea are 12 ani și eu fumez în fața lor, ați înțeles? Deși nu mai fac asta de mărg. Ce sunt proști? Dă-i ban lui Mol Veranda adevărat și cere scuze că e urât, nu știu. Mol Veranda nu a primit niciodată ban și puteai să vezi chestia asta, deși zic chestia asta că i-am dat time-out, nu ban, dar, again, nu înțeleg din ce motiv, dacă nu de foame, alege să mintă în continuare. Îi zicești tu, Maxim, că e prost. Hei, Silviu, salut, am 12 ani. Hă, ești prost. Dar tot era mai bine decât, hei, Silviu, am 12 ani, dă-te-n familia, mătii. Bă, Mol Veranda, mai dă-te-n familia, mătii, și mai stai o săptămână pe bară. Urât, urât, pe bune, nu se face. Vreau comentarii cu amban Mol Veranda să se facă. A doua cum el pleiază clipul, la fel ca și data trecută, cu scoaterea din context, cu minciuni pe față. El zice, dă-i amban lui Mol Veranda, l-ai banat pe Mol Veranda și pe urmă dă play la clipul meu în care zic că îi dau time-out o săptămână. Că da, să ziceam că e obositor, că nu știu, e că am încercat să-mi dau seama ce-o fi în capul lui Andrei Cosmin. Ia vezi, Andrei, te-a trimis cineva o poză cu tine promovând țigări la copii. În 2022. Tu nu mai promovezi țigări la copii? A, sau nu sunt țigări, sunt vapori. Păi nici Aicos nu e. Și pe lângă faza asta sau fazele astea, pentru că este ceva normal pentru el să-și înjure oamenii de familie și așa mai departe, dacă nu sunt de acord cu el... Măi, asta e așa, că poate avem și noi păreri diferite de ale tale, nu merită muie în gât pur și simplu. Ba da, dacă ești un rasist obosit care judecă oamenii după ce culoare a pielii au, ba da, meriți muie în gât și ban. Mi-am luat bătaie pentru că am fost rasist. O strigam cuvântul cu uț. Mergeți pe fire. Da. Ok, cum e fire? Nu cred. Dacă ești un rasist obosit care judecă oamenii după ce culoare a pielii au, pa da, meriți muie în gât și ban. Da, asta zic, adică e puțin de tipologie bait, știi? Adică mi-e imposibil să cred că Andrei Cosmin are creierul atât de plat încât să facă chestia asta. E atât de prost baitul. Deci argumentul aici este de tipologie Andrei Cosmin își mânca mucii când era mic și acum de ce râde de un om de 40 de ani care își mănâncă mucii, ha? Adică nu știu dacă are rost să comentez, dar în același știu că se uită niște copii, nu știu, care poate ar avea nevoie de aceste argumente să le audă. Dar, adică știi că nici nu știu dacă să continui să, știi, să dau argumente de tipologie este apa audă sau nu. Da, asta mă gândesc, să-i dăm de mâncare sau nu? Nu-mi dau seama. Dar uite că dacă te uiți la el în comentarii, sunt copii care zic, da, m-au uns pe suflet. Hai să explicăm la copii. Hai să explicăm la copii că cred că e nevoie. Cred că e nevoie. Ok, dragi copii care vă uitați la Andrei Cosmin, în viața dumneavoastră o să realizați că pe măsură ce trece timpul, valorile dumneavoastră, principiile dumneavoastră, acțiunile dumneavoastră se vor schimba. Asta înseamnă să te maturizezi, să ți se dezvolte lobul central, să acumulezi informații noi care contrazic informațiile vechi, să-ți dai seama că ai o anumită putere, știi, asupra unui om sau a mai multor oameni. Și astfel, lucrurile pe care le zici și pe care le faci se schimbă de-a lungul vieții. YouTuberul dumneavoastră Andrei Cosmin a scos din context un video în care am fost la Shelly, în care recunoșteam faptul că în liceu am fost rasist față de una dintre colegele mele de liceu în clasa 9. Și de asta am primit bătaie și am și menționat că am meritat că am primit bătaia respectivă pentru că eram un rasist prost față de o colegă de ale mele. Numai că Andrei Cosmin a tăiat această parte și a lăsat-o să pară că, vezi, Doamne, eu mă iau de rasiști, dar și eu sunt rasist. Mi-am luat bătaie pentru că am fost rasist. Când? Câți ani aveai? Eram la liceu, a noua. Aveam o colegă în clasă cu care ne certam și îi spuneam înapoi chestii rasiste. Adică nu era doar o direcție din partea mea, dar eu mi-am luat bătaie. O meritam cumva. Te pup, Simona, îmi pare rău. Tu ai continuat să fii corect cu ea în creasă? Cum a fost chimia voastră?
Cred că s-a mai îmbunătățit. Da? Da, a fost... Adică vă salutați. A fost o lecție bine primită. Da. Dar nu, aia era o poveste cu mine din clasa a noua, pe când eram și eu un adolescent puțin mai prost. Mult mai prost decât adolescentul mediu din ziua de azi. Dar Andrei Cosmin nu a arătat asta, a arătat doar ce a vrut să arate, pentru că, din păcate, ăsta e nivelul. El se crede Codrin Bradea, dă-o. Asta mi se pare fascinant. El se crede gen Satana în vremurile ale bune. El asta se crede, el asta crede despre el însuși. Pare absolutamente fascinant. Da, și în legătură cu acest user căruia îi adresez... Nu cred! Dacă ești un rasist obosit care judecă oamenii după ce culoare a pielii au, pa da, meriți muie în gât și bani. Lucru pe care îl susțin și acum, nu am nimic altceva de adăugat. Da, dacă vrei să vii aici în chat și să fii un rasist ratat, o să-ți primești bani. Și dacă sunt nervos în momentul ăla, o să te și înjuri. Ce o să faci? Ce o să faci? Vino și bate-mă. Ce vrei să zic? Vino și du-te, fă-mi plângere la poliție ca lor în login. Ce vrei să zic? Uite, așa vreau să-mi duc chat-ul. Ce o să faci? Ce o să faci, Andrei Cosmin? Vrei să vii să-mi controlezi chat-ul? Vrei tu aici să vii să faci tu asta? Tu-ți frățioare, fă-ți canal de Twitch și fă ce vrei tu la tine pe canalul tău de Twitch, că nu te ține nimeni. Dar știi cum e, trebuie să ai talent. Trebuie să ai prezență scenică, trebuie să poți să stai să vorbești 4, 5, 6, 7 ore. Știi cum e, trebuie să fii și entertaining. Trebuie să mai și știi chestii despre care să vorbești. Ca așa, un video de YouTube să faci. Da, și în legătură cu omul poezie contemporană, care și-a luat în gât. Și a fost banat la momentul respectiv. El a fost banat pentru că a început să stea la harță că vezi, Doamne, că romii ne fac de râs prin Europa și așa mai departe și că sunt politically correct obsesiv pentru că nu sunt rasist. A zis asta cu poate avem și noi păreri diferite de ale tale. Nu și-a luat ban în momentul ăla, după cum puteți observa, și a continuat zicând mesaj pentru Europa, paraziții, care, pentru cine nu știe, este o melodie profund rasistă despre romi în general. Știi, și a continuat cu versuri din melodia Paraziții. Noi nu purtăm fuste înflorate și nu furăm din buzunare, noi emigrăm în Suedia cu 7 copii să ne dați ajutoare, etc. Nu o să găsiți un român în rulote la Roma, etc. Și a mai zis încă o dată mesaj pentru Europa Paraziții, moment în care nu a primit ban de la moderatorii mei, nu-i așa draconici, așa cum se zice, a primit time-out. Eu i-am dat bani. Asta se întâmpla pe 31 ianuarie 2022. Și apoi, cândva, n-am de unde să știu ce a zis, dar intuiesc că probabil și-a cerut scuze și a zis că a reconsiderat ceea ce a făcut și că și-a îndreptat căile. Bănuiesc că așa sunt majoritatea oamenilor de genul cărora le dau unban după ce fac o chestie de genul ăsta. Și iată că a fost reinstituit în funcția de chatter după jumătate de an. În iunie. Și din iunie 2022 este un chatter activ la mine în chat. ETC. Ultima oară a fost în chat cu ultimul stream, gen. Nu, săptămâna trecută. Este băi, poezie contemporană! Bă! Vezi că ești vedetă, coaie! Vezi că ești vedetă la Andrei Cosmin! Vezi că ești vedetă la Andrei Cosmin! A zis că te-am banat și că te-am nenorocit! Vezi că ești mare vedetă la Andrei Cosmin, prieten drag! Vezi că a zis Andrei Cosmin despre tine că ți-am dat bani, că te-am făcut, că te-am dres! Mai ții minte când ai luat bani? Ce ai zis în aia de amben, de ți-am dat amben? Am zis ceva nașpa! Ia uzi! Poezie, nu știu dacă ai văzut videoul lui Andrei Cosmin, te-a dat exemplu ca om care este opresat la mine în chat și m-am uitat la istorie cu conversații tale și da, mi se pare foarte interesant cum nici omul care a fost opresat la mine în chat recunoaște că a zis ceva nașpa și de asta și-a luat ban. Andrei Cosmin, nu sunt opresat, mă bucur să fiu aici și să pot scrie în chat. Hai că-ți dau banii după stream. Așa, fac gen ca să pot să înțeleagă gluma, Andrei. Gen, thank you, te-am plătit, gen... locul 4? Stai că am un moment mai bun. Ei, poezie contemporană, îți dau banii după stream. Da. Banuri multe, se întâmplă multe banuri la Fire pe stream. Andrei Cosmin putea să verifice chestia asta, dar again, a ales să mintă. Hai să vedem ce mai zice.
Pe lângă faza asta mi-a trimis un prieten un live de-a lui unde vorbea despre fotbalul feminin. Mi-a trimis un prieten. Da, ți-a trimis un prieten. Tot un prieten ți-a trimis și toate fazele astea luate din video-uri de 5 ore. Tot un prieten ți-a trimis aceste de-astea de 30 de secunde din video-uri de 5 ore. Unde efectiv n-are niciun sens ce spune. Și nu știu cum se face că ori de câte ori are el oportunitatea asta așa de a apăra femeile, domne, sau minoritățile. O face, dar o face într-un mod mega agresiv și gândind alt... Wow, omule, nu apăra minoritățile. Nu înțeleg de ce tot aperi minoritățile. Ador. De fiecare dată când are puterea să apere niște oameni discriminați, o face. Este absolut nebunesc! Este absolut nebunesc conceptul de a apăra oamenii discriminați. Dar e nebun? O face prea agresiv. Ia prea agresiv apărarea. Alți oameni, dacă vă aduceți bine aminte și pe mine, mă făcea mor de foame și mă înjura doar pentru că am zis că mi s-ar părea personal penibil, m-aș simți personal penibil să mă ceară femeia în căsătorie. Lucru care încă... Da, din nou minți, deși am dovedit deja că minți în videoul respectiv. Nu de asta te-am făcut mort de foame și pentru cine este curios de ce l-am făcut mort de foame, poate frumos se ducă la videoul în care i-am răspuns și am dovedit cum am mințit în legătură cu treaba asta, pe care l-am făcut la vremea respectivă, mai fac și un view că nu sunt prost. Eu am o părere, tu ai o părere. Putem să discutăm civilizat ca oamenii. Sau am fi putut, dacă nu jigneai. Jignirile astea ți le adresez în urma clipului pe care l-ai făcut, unde te-ai adresat fix la fel. Dacă părerile altor oameni nu rezonează cu părerile tale, în capul al tău, oamenii aia sunt niște terminați de Liga a doua și morți de foame care vor atenția ta. Bun, problema aici, drag Andrei Cosmin, este că ai decupat când te-am jignit din context și acum te prefaci, așa pare, pare că te prefaci că eu te-am jignit că nu-s de acord cu părerea ta. Nu! Te-am jignit pentru că ai făcut comentariul ăla mizerabil în legătură cu comunitatea LGBT și zoofilii. De-aia te-am jignit. Și ai fost frumos să lași tot contextul. Oamenii care aduc argument că nu ești open-minded dacă ți se par crești toți dubioșii pământului și nu ești de acord cu toate orientările sexuale posibile din lume. Dacă nu ești de acord, nu ești open-minded. Dacă nu ești de acord cu Vasile din Ciuculata, care nu știu, își fute calul în cură în fiecare duminică de la 12. Dacă nu ești de acord cu chestia asta, nu ești open-minded. Of course! Nu știu de ce vrei să te prefaci că eu n-am fost de acord cu tine cu părerea ta că-i cringe cererea în căsătorie. N-am zis nimic de chestia aia. Nu înțeleg de ce te prefaci, că nu de altă, dar gen a văzut toată lumea clipul. Adică nu e de parcă gen nu poate să vadă lumea. Nu este vorba de absolut nicio părere contradictorie. Este vorba că ai făcut un comentariu mizerabil. Și de-aia am și reacționat în felul în care am reacționat, că nu știu, îmi pasă de chestiile alea. Că vorbesc des despre chestiile alea, că m-a atacat pe mine. N-a avut nicio legătură cu părerile sau nepărerile personale, pentru că, din punctul meu de vedere, nu poți să ai păreri dacă oamenii din comunitatea LGBT sunt zoofili sau nu. Aia nu, sau alea nu sunt păreri. E doar un bigot versus știință sau whatever. El a încercat să facă un bait ăsta de tip, știi, care să vină după cu un video gen am zis 28 de minciuni despre Fire și el a pus botul și mi-a răspuns. Pentru că altfel nu pot să-mi explic de ce ar minți cu chestii atât de dovedibile după cum puteți vedea. Pentru ce nu mai ține minte, l-am făcut mort de foame și jeg sau nu mai știu ce am zis atunci pentru o glumă extra homofobă de tip aur, de tip discurs aur, lucru pe care l-am și arătat atunci. Da, nu știu... Cred că face un video de ăla de tip Mr. Beast, cum fac toți ăștia acum, de sunt toți copii de Mr. Beast, face și el un video de tip Mr. Beast. Am mințit de 100 de ori într-o oră. Adică altfel nu pot să-mi dau seama de ce ar minți în halul ăsta. Căsătorie, în primul rând, n-aș vrea eu, dar lăsând asta deoparte, într-adevăr... Da, și also, un comentariu foarte bun citit de aici, din chat. Cum nu ești fomist dacă ai făcut video-ul ăsta după cât jumătate de an, de când nu s-a mai întâmplat nimic? Că n-ai răspuns la video-ul ăla, la video pe care l-am făcut despre tine, n-ai răspuns, că știi că n-ai ce să răspunzi după ce am dovedit cum ai scos din context și ai mințit și ai mâncat căcat. Deci am fost foarte pacifist. Am fost foarte pacifist acolo, că te văd. Te văd, adică văd că n-ai nivelul de comprehensie. E ok, e în regulă, adică fiecare trebuie să avem un loc pe internet, nu e asta o tragedie. Da, da, deci asta zic, cum nu ești fomist dacă după jumătate de an reiei subiectul ăsta, care mă, nici nu e un subiect, te-ai trezit, whatever. Da, da, o să iasă și o să zică ceva tip Mario Simen, asta a fost o schemă de marketing, am mințit despre Fire în dragi ca o schemă de marketing. Adaug și faptul că, din ce am observat eu, există băieți, nu toți, bărbați, whatever, care într-adevăr nu știu ce înseamnă respectul față de o femeie. În continuare există cazuri, din păcate, în care femeia este tratată mega urât, înjosită, bătută, în unele cazuri, iar bărbații care fac treaba asta sunt pur și simplu niște jeguri de oameni. Adică noi am ieșit dintr-o femeie, bă, cu toții avem o mamă pe care trebuie să o iubim și să o respectăm, să o ajutăm și toate cele. Și încă o dată, repet, respectați femeile, respectați
respectați-vă mamele, femeia de lângă voi, fiți alături de... Și acum au zis că dar... bravo, Andrei, bravo! Un mesaj foarte bun. Ele, iubiți-le, protejați-le și așa mai departe. Dar una e să faci treaba asta și alta e să accepți că suntem diferiți ca oameni. Pur și simplu așa am fost lăsați pe pământ. Suntem diferiți. Sunt lucruri pe care le pot face mai bine femeile și sunt lucruri pe care le pot face mai bine bărbații. Sunt joburi în care excelează mai bine femeile. Bun, bună vorbă, așa este. Și sunt joburi în care excelează mai bine bărbații. Corect? Corect. Astea fiind spuse, a existat campania asta Model de Femeie, pe care domnul Air Fryer a promovat-o. Foarte frumos, fotbal feminin, susțin, Doamne ajută! Avem și o mică descriere aici, să începem cu începutul. Naționala Feminină a României s-a oficializat și ne reprezintă în lume din 1990. Dar după 30 de ani de la înființare, dincolo de eu nu am fost atent la partea asta, că am văzut că vorbește despre ea și am zis, ok, intuiesc ce vrea să zică și am sărit mai încolo. Ce problemă credeți că o să aibă cu campania făcută de Naționala Feminină de Fotbal a României? Tare curios, că nu m-am uitat, am sărit. Mai pe aici. Ei pe teren încă luptă cu mentalitățile care văd în fotbal un joc și un job bărbătesc. Nu este un job bărbătesc, dar în mod evident publicul principal este format din bărbați. Iar interesul de a practica acest sport la fel este mai mare la băieți decât este la fete. Luptă cu resursele limitate, condițiile de antrenament improvizate și mediatizarea insuficientă. Mi se pare că indiferent cât ai mediatizat tu fotbalul feminin, tot o să prezinte un interes mai mic decât fotbalul masculin. Și știu că treaba asta poate să sune misogin, dar nu este așa. Bărbații sunt mai buni la fotbal și mai entertaining decât femei. Ca să vă dau și un exemplu de cât de bune sunt femeile versus... Dacă iei ambele sporturi împreună, da, pentru că bărbații au făcut chestia asta, lucru pe care le mai zic, au făcut chestia asta de zeci de ani mai mult decât femeile și există toate condițiile să faci chestia asta, lucru care la femei nu există. Dar dacă iei ambele sporturi separate, nu poți să faci această afirmație, pentru că din cauza diferențelor corp, de substanțe din corpul tău, de amatorismul fotbalului feminin din cauza că nu s-a investit și n-a făcut nimeni nimic versus cel masculin și mai departe. Da, sure. Adică e stupid să zici chestia asta, e ca și cum ai zice, nu știu. Mă, bine, poate fi opinia ta personală că e mai spectaculos pentru tine, dar este o comparație stupidă, este o comparație stupidă. E ca și cum ai zice, domne, bine, hai, știi ce, cred că înțelegi toată lumea de ce e stupid. Cum sunt bărbații la fotbal, nu știu dacă știți, dar Naționala Feminină Australiei, atenție, care era clasată pe locul 5 în lume la fotbal feminin, a pierdut cu 7-0 în fața unor copii de 15 ani. The Australian women's national team, who were ranked number 5 in the world at the time, lost 7-0 to a team of 15-year-old boys. Awkward. Mai crește puțin Olveran, dar se bagă și el. Și cu toate astea nu încerc acum să arunc un noroi în fotbalul feminin. Sunt doar facts. Și așa și femeile pot face performanță, dar în rândul femeilor, că de asta se joacă femei versus femei și bărbați versus bărbați. There's been an improvement. Corect, tocmai de asta este stupid să comparăm cele două sporturi, având în vedere că cele două sporturi n-au început de pe picior de egalitate. Tocmai de asta trebuie să-ți curgă din gură să compari două sporturi care nu prea au legătură unul cu altul, din punct de vedere al banilor investiți, istoriei, sponsorilor, suporterilor și așa mai departe. Nu este un sport asemănător tenisului în care poți să mai tragi niște comparații. De ce le-ai comparat pe cele două? Cui pasă? De ce este atât de rău faptul că Naționala Feminină de Fotbal se promovează și vrea să cheme oameni să vină la meciurile naționale feminine? Nu înțeleg ce e rău în chestia asta, de ce vorbim despre chestia asta și aducem în vedere faptul că Naționala Australiei a pierdut cu nu știu cine. Ce legătură are? Că nu înțeleg. The women's game, we should focus on that rather than the comparison with men, because women will never beat men at football. Physiologically, they won't be able to. Da. Cine zice altceva? Da, cel mai probabil femeile nu vor bate niciodată bărbații la fotbal, pentru că corpul bărbătesc este de cele mai multe ori mai performant atletic sau whatever. Da, așa, și cui pasă? Să joacă la comun și nu știu eu? De ce este ăsta un argument? Nu înțeleg. Pentru cine face acest argument? Yeah, I don't think so. Perfect de acord cu Piers Morgan în cazul ăsta, inclusiv femeia asta de lângă piele de dreptate, pentru că na, e întreagă la cap, spre deosebire de Air Fryer, dar ajungem... Când am zis eu altceva? Bă, Andrei, eu înțeleg că tu vrei să mă cancelezi, tu vrei să-mi faci ce a făcut Codrin lui Smenta sau ce filme mai ai tu când te duci în duș și te gândești, mamă, ce am zis ăla? Dar gen, nu poți să faci chestia asta dacă gen minți. Că gen când minți, este ușor de dovedit că minți, înțelegi? Dar n-ai flerul necesar de, știi, să faci o de-asta, o politicienească. Știi, să minți și pe urmă, dar stai, domne, că ascunzi. Nu, gen, minți pe față și gen e ușor de dovedit, pentru că nu am zis niciodată altceva. Nu am zis niciodată altceva. N-aș fi avut de ce să zic chestia asta, pentru că nu sunt prost. De ce aș fi zis chestia asta? Cui îi pasă?
imediat și acolo. Revenim puțin la articolul ăsta. Totuși ce mai avem? Lupta cu hate speech-ul misogin care trimite jucătoarele la cratiță, la balet și la făcut copii. Într-adevăr, asta mi se pare urât. Nu procedați așa. E de porc. Nu se face. Nu recomand. Foarte urât. Luptă cu toate topurile celor mai sexy sau celor mai blonde fotbaliste din țară, din presa senzațională și nu numai. Dar nu există și un top cu cei mai sexy fotbaliști din lume, de exemplu? Adică nu văd de ce ar fi o problemă asta. Plus de asta și asta ajută la mediatizarea fotbalului feminin, nu? Pentru că mai devreme, mai sus... Andrei, dacă nu înțelegi de ce este asta o problemă, poți să te duci să cauți. Andrei, informația și cunoașterea nu trebuie să se oprească niciodată, prieten drag. Faptul că ai făcut sau mai ai un pic și faci 30 de ani și încă faci videouri cu comanda la mine, nu trebuie să te oprească în a-ți extinde aria informațională și culturală și de know-how, knowledge și așa mai departe. Prieten drag, dacă nu înțelegi, poți să te duci să cauți și să înțelegi, poate, sper, ideea să citești. De ce ideea de fotbaliste sexy face rău sportului în sine? Este la fel, dacă vrei să te educ eu acum puțin rapid, este la fel cum cancanul în sine face rău sportului fotbal la masculin. Da? Putem să ne gândim la scandaluri de tip cum era David Beckham nenorocit de presa engleză pe tot felul de căcaturi și din cauza asta intrase în depresie și juca ca curu. Înțelegi? Este puțin asemănător ideea de a fi redus ca fotbalist la dramele tale din presă sau la poze sexy din cadrul fotbalista sexy. Vezi? Și nu e doar asta. Poți să mai citești pe subiect. Te poți informa oricând. Internetul este la dispoziția ta. Aici se plâng că nu se mediatizează. Asta nu e o formă de a mediatiza fotbalul feminin? Ba! O formă de a mediatiza fotbalul feminin este să zici, uite o fotbalistă sexy. Atâta poate, ce vrei, asta e situația. Asta e situația. Mai Andrei Cosmin, uite, că te explica la copii mici. E ca și cum ai zice, cum să explicăm noi lui Andrei? Andrei, uite, e ca și cum aș zice că ajută la mediatizarea canalului tău de YouTube, da, Andrei Cosmin, ajută la mediatizarea canalului tău de YouTube dacă în ziar apare fața ta în dreptul rubricii cel mai urât breton din mass media românească. Înțelegi? Și asta ar ajuta, vezi, Doamne, canalul tău de YouTube. Înțelegi? E gen stupid. Nu are sens, nu funcționează așa. E vorba despre bretonul tău, nu despre canalul tău de YouTube. La fel cum e vorba de țâțele lui aia, nu de cum joacă ea fotbal, înțelegi? Acum crezi că e mai ușor de înțeles? Am zis de bretonul meu! Domnul Air Fryer a promovat treaba asta, un lucru foarte frumos, fotbal feminin, și eu susțin, Doamne ajută, mergeți pe stadion. Și era super de apreciat și nu se întâmpla absolut nimic, dacă și el la rândul lui era fix pe stilul ăsta, că bă, uite, fotbal feminin, mergeți pe stadion, cumpărați bilet, Doamne ajută, el... că nu s-a întâmplat asta și... Ba, fix asta s-a întâmplat, dar în mod evident n-ai ales să alegi și chestia aia. Pe lângă discuțiile pe care le-am avut pe stream, fix asta s-a întâmplat. Poftiți aici dovezile oamenii de pe YouTube, de pe Instagram-ul meu. Și de pe YouTube. Mai doresc să vă mai promovez ceva, și anume campania Naționalei Feminine de Fotbal. Are o campanie care se numește Model de Femeie, în care au vorbit despre, nu-i așa, ce înseamnă să fii femeie în Naționala Feminină, au făcut tot felul de date statistici și așa mai departe, cum ar fi faptul că România are un punctaj de doar 53 din 100, se clasează pe locul 26 în Uniunea Europeană în ceea ce privește indicele egalității de gen. Discuții, nu-i așa, despre egalitatea de gen și mai ales cum arată aceasta în fotbal. Au și acest site care se numește modeledefemeie.rf și mă, le pun în prim plan pe jucătoarele Naționalei Feminine. Pentru cine nu știe, Naționala Feminină are niște performanțe veridice și reale în competițiile la care participă, povești despre fiecare jucătoare, mergeți și susțineți-le dacă doriți și doriți să vedeți fotbal feminin. Se întâmplă pe 27 octombrie România-Slovacia, vă las aici să vă luați bilet. Biletele sunt nesimțit de ieftine, absolutamente nesimțit de ieftine, 10 lei, 10 lei, dacă vrei la VIP e 50 de lei. Nesimțit de ieftine, e ca și cum ai merge pe Moca, iar echipa națională încearcă să se califice la UEFA Women's Nations League. Ideea e că Naționala Feminină de Fotbal a României se descurcă foarte bine, merge și susțineți-le pe stadion. Sunt prețuri literalmente nesimțit de ieftine, 10 lei intrarea pe stadion, merge și susțineți-le. Au pornit niște discuții. Fascinează oamenii ăștia care își fac conturi și stau aici pe fiecare stream doar ca să trigăruiască oameni. Da, nu, pare a fi doar prost, îmi cer scuze. Zice, no hate, nivelul la orice sport feminin e mult mai scăzut din punct de vedere al intensității spectacolului decât în cele masculine și așa de-abia cauți
timp și ca ce pula mea zici, măi prostule? Ce a zis greșit copilul ăla? De ce nu poți să accepți că în majoritatea sporturilor bărbații sunt mai buni decât femeile? Sunt mai buni, mai rapizi, mai puternici, se joacă mai în forță și așa mai departe. Asta e, când el taie aceste 5 secunde în care eu îi zic lui ăla că e prost, nu mai lasă și explicația de după. Las că o explic eu acum, nu e nicio problemă. Da, nu, pare a fi doar prost, îmi cer scuze. Zice, no hate, nivelul la orice sport feminin e mult mai scăzut din punct de vedere al intensității spectacolului decât în cele masculine și așa de... Așa, această afirmație este stupidă, să zici că în fotbalul feminin intensitatea este mai căzută și este mai puțin spectacol. Este, din punctul meu de vedere, o afirmație stupidă, numai pentru că compar mere cu pere. Compar fotbalul masculin, care, repet, pentru a 15.000 oară, are o istorie complet diferită și, în mod evident, că corpul masculin poate să producă mai multă forță, viteză, whatever, decât corpul feminin. Și este stupid să le compar pe cele două, pentru că compar mere, corpul feminin obișnuit, cu pere, corpul masculin obișnuit. Nu are sens să le compar. De asta acest om este prost, pentru că tocmai eu nu am zis niciodată nimic diferit. Era doar un om care încerca să facă acest argument când eu nu-l făcusem niciodată. Lucru pe care probabil îl vei face și tu, că nu m-am uitat aici. De-abia cauți timp și caft. Ce pula mea zici, măi prostule? Ce a zis greșit copilul ăla? De ce nu poți să accepți că în majoritatea sporturilor bărbații sunt mai buni decât femeile? Sunt mai buni, mai rapizi, mai puternici, se joacă mai în forță și așa mai departe. Și repet încă o dată, nu încerc acum să arunc cu noi. Da, așa este, se joacă mai în forță. Când am zis altceva, Andrei Cosmin? Poți să-mi arăți un moment în care am zis că nu este așa sau că, nu știu, fotbalul feminin este mai puternic corporal decât cel masculin? Nu am zis niciodată chestia asta, pentru că trebuie să fii gen prost să nu realizezi că, da, biologia dintre noi, dintre majoritatea femeilor și majoritatea bărbaților, este în favoarea bărbaților când vine vorba de viteză, mușchi, da, forță fizică. Asta nu înseamnă că nu există și excepții, desigur. De ce aș zice altceva? Normal că n-aș zice altceva, că nu sunt prost. Doar că, da, trebuie să iasă și video-ul la om. Noroi, femei, dar pur și simplu, așa ne-am născut. Așa am fost lăsați pe pământ. Corpul unui bărbat produce mai mult testosteron decât corpul unei femei. Inclusiv mulțumim, Andrei Cosmin, ai descoperit biologie clasa 5-a. Felicitări! Bine ai venit la ciclu primar de învățământ. Femeia asta și orice femeie întreagă la cap este conștientă de treaba asta și recunoaște treaba asta. We can't. Like, I'm 6 foot. If I go up against a 6 foot guy and I play basketball with him, he's gonna body me. Și recunoaște treaba asta. Atenție! Femei, inclusiv femeia asta și orice femeie întreagă la cap este conștientă de treaba asta și recunoaște treaba asta. We can't. Femeia asta și orice femeie normală la cap recunoaște treaba asta. Da, este aceasta, da. Da. A lot of people think I'm insane because I don't think women should vote. Inclusiv femeia asta și orice femeie întreagă la cap este conștientă de treaba asta și recunoaște treaba asta. În mod evident că Andrei Cosmin nu știe cine e persoana asta și nici nu o să-i fac plăcerea să-i spun. Vreau să-l ajut pe Andrei Cosmin să-și exerseze skillurile de research și să caute el singur cine este persoana asta pe care a dat-o exemplu și cu care s-a pus de acord. Îl las pe Andrei Cosmin singur să caute cine este femeia asta, că na. Bă, de undeva trebuie să înceapă show-ul să dea un Google. Like, I'm 6 foot. If I go up against a 6 foot guy and I play basketball with him, he's gonna body me. Și în contextul în care nu s-a investit nimic, nu s-a absolut nimic nicăieri până acum gen 15-20 de ani și în România mult mai recent. Și în contextul oare de ce niște oameni dintr-un sport care îl practică de 150 de ani au performanțe mai bune sau nu știu, sunt mai atletici sau whatever ce în capul vostru decât niște... Da. Comparat sporturile între ele. Pentru că da, o femeie care se apucă de fotbal azi în România nu o să aibă niciodată știința de cum să alergi și cum să acoperi mai mult teren și tot felul de alte tips and tricks, nu-i așa, pe care le poți învăța la Academia FC Barcelona de bărbați. Dar uite că Academia FC Barcelona de femei a investit în fotbalul feminin și în școala lor de fotbal feminin și iată că FC Barcelona este actuala câștigătoare UEFA Women's Champions League. Că așa funcționează. Bași banul, iese performanța. Nu bași banul, care îl practică de 150 de ani, au performanțe mai bune sau nu știu, sunt mai atletici sau whatever ce în capul vostru, decât niște oameni care abia au început să facă chestia asta efectiv pe ceasul timpului. Deci bărbații sunt mai buni la fotbal pentru că ei joacă fotbal de mai mult timp. Problema de fapt este că nu s-au investit la fel de mulți bani în fotbalul feminin. De asta nu sunt femeile la nivelul bărbaților. Ok, nu... Da, vezi, Andrei, asta zic, tu ai probleme de comprehensie, pentru că eu nu făceam comparația între cele două sporturi, pentru că nu am de ce, că nu sunt prost, înțelegi? Eu n-am de ce să fac această comparație pentru că nu se joacă mixt fotbalul, nu știu dacă știi chestia asta. Pare că nu prea urmărești fotbal, dar gen, fotbalul nu se joacă la mixt. Astfel n-am de ce să fac această comparație între fotbalul feminin și fotbalul masculin când vine vorba de cine e mai bun. Că n-am de ce. Că nu putem să-i vedem competing, nu putem să-i vedem jucând constant în vreo ligă și așa mai departe, înțelegi? Dacă pui o echipă de fotbal feminin cu o echipă de fotbal masculin, ce vrei să auzi? Că bărbații probabil o să bată în cele mai multe cazuri? Da, logic.
din motivele pe care le-am zis mai devreme. Desigur, odată faptul că corpul obișnuit bărbătesc produce mai multă forță fizică și mai multă viteză, on average, și a doua oară, pentru că bărbații în lumea în care trăim fac fotbal și, mă, în zona noastră, fac fotbal și învață fotbal de când sunt mici. Da? Noi mergeam la miuță să ne jucăm cu mingea în fața blocului, în timp ce fetițele mergeau să joace cu Barbie, marea majoritate. Deci, da, logic. De ce aș fi zis altceva? Dar am mai zis chestia asta și în video trecut. Te chestii cu care, gen, pot să mă închid sau pot să mă prind sau, nu știu. Și tu alegi să zici că ce, că eu eram atât de prost încât nu știam că există diferențe biologice între corpul unui bărbat de sex masculin și un corpul unei femei de sex feminin. Aici suntem? Că eu nu știam asta, eu n-am fost la biologie, gen, în clasa 5-a, n-am văzut că femeia ridică mai puțin decât bărbatul. Ok. Mamă, deci efectiv mi se pare că acum explic că apa e udă, adică așa mă simt. Și încă o dată, nu o zic cu motiv de mândrie sau că mamă ce mă bucur eu că se întâmplă asta, bă, dar asta e realitatea, așa ne naștem, așa, căcat, ce să... Pare absolut fascinant nivelul de trigger. De ce promovezi fotbalul, feca, așa vrea pula mea? Uite, mor de ciudă. Și asta, știi, ciuda asta dintr-o misoginie de asta absolutamente de om care n-a simțit căldura unei femei vreodată. Deci să fii realist înseamnă să fii misogin, bă, da? Nu știu de unde era partea aia din clip, pentru că, da, o să sunt curios să mă uit când o să intre la edit, dar pare că partea aia din clip vine de la cineva care a zis ceva la modul de ce nu promovezi și naționala masculină. Deci contextul era că chat-ul Dragoș Aitistul a zis în chat un căcat și a sărit toată lumea în chat. I-ai citit jumate de chat cu voce tare, apoi ai argumentat tot, inclusiv partea pe care nu ai citit-o, ai aici cu timestamp. No hate, nivelul la orice sport feminin... Deci e un om pe care îl cheamă Dragoș Aitistul. Cred că e troll, stai așa. Vei enerva și vei ca proști, cred că e un troll de la prostia. Aha, deci ce mai comentat Dragoș Aitistul este... Deci no hate, nivelul la orice sport feminin e mult mai scăzut de PDV al intensității spectacolului decât în cele masculine. Și așa de-abia cauți timp și ca fan să te uiți la meciuri masculine, nu văd de ce ai schimba asta cu un produs inferior din orice punct de vedere, fotbalul feminin. Deci eu chemam oamenii la meciul naționale și omul vine să zic că nu înțeleg de ce promovezi meciurile naționale ale echipei feminine când produsul lor este net inferior. Asta în contextul în care fotbalul feminin s-a legalizat în 1950 sau ceva la modul. Era ilegal în Anglia, sau mai era ilegal la echipă de fotbal feminin. Ilegal! Și în contextul în care nu s-a investit nimic, nu s-a absolut nimic nicăieri până acum gen 15. Deci iată, discuția nu era despre biologie, dar Andrei Cosmin a tăiat ce a vrut de acolo ca să o facă despre biologie. 20 de ani și în România mult mai recent. Și în contextul, oare de ce niște oameni dintr-un sport care îl practică de 150 de ani au performanțe mai bune sau nu știu, sunt mai atletici sau whatever ce în capul vostru, decât niște oameni care abia au început să facă chestia asta efectiv pe ceasul timpului? De ce promovezi fotbalul, feca, așa vrea pula mea? Uite, mor de ciudă. Și asta, știi, ciuda asta dintr-o misoginie de asta absolutamente de om care n-a simțit căldura unei femei vreodată. Genul de om care n-a simțit căldura unei femei vreodată să te simți supărat de promovarea fotbalului feminin. Da. Ca să rezum, că nu știu cât mai pot să mă iau la videoul lui Andrei Cosmin. Da, deci ca să rezum, fotbalul masculin este mai bun ca fotbalul feminin. Și problema la care ajungem este de ce este fotbalul masculin mai bun ca cel feminin. Și am explicat de ce. Bugete, ce ziceam adineauri, etc. Misoginia generalizată din această țară și din lume în general, etc. Ce putem să facem în legătură cu chestia asta? Uite ce am făcut eu, să promovăm meciurile naționale feminine. Ce v-am arătat? Reclama aia foarte bună cu naționala feminină a Franței versus cea masculină. Și așa mai departe. Și astfel, poate într-o zi, fotbalul feminin se va bate pe același post de spectacol și de performat și da, cu fotbalul masculin, așa cum se întâmplă în tenis, un exemplu pe care l-am mai dat, da, unde au fost investiți și unde istoria este relativ comună și unde iată că tenisul feminin este mai urmărit chiar decât cel masculin. Până atunci, mi se pare de râsul curcilor și de o misoginie fantastică să vii să urli că fotbalul masculin este mai bun ca cel feminin. Guys, nu mai promovați fotbalul feminin, femeile sunt proaste. Adică asta se citește din ceea ce zici. Dacă alegi complet să ignori contextul istoric al faptului că nu s-a investit nici 2 lei în fotbalul feminin în comparație cu cel masculin, nici mă contez alte. E doar de bani. Doar dacă e să luăm pe bani, am dreptat. Nici nu trebuie să mai intrăm în alte concepte. Deci dacă alegi să ignori chestia asta și să vii să zici guys, sunt Andrei Cosmin și femeile sunt mai proaste la fotbal ca bărbați. Da, da, așa. De ce sunt mai proaste? Ok, bun, bine, am înțeles. Suntem niște misogini, bă, așa zice domnul. Genul de om care n-a simțit căldura unei femei. POV, au venit fanii lui Andrei Cosmin cu cele mai bune argumente. Băi, Cezar,
Cum nu realizez că Andrei Cosmin, acum că ăsta o să ajungă pe YouTube și o să vadă ce fac fanii lui, cum nu realizez că ăla intră în pământ când vede ce scritul la mine în chat? Când vede că gen fanul lui e prost? Că gen mai mult rău îi faci lui decât mi-ai făcut mie când mi-ai zis că sunt terminat. Cum nu înțelegi? De ce vrei să vezi ceva biologic specific în fotbal? Biologic vorbind, cele mai rapide femei sunt mai slabe decât cei mai rapizi bărbați. Cel mai puternic, atenție, om, da? Puternic om din lume. Hei, ce să vezi? Este un bărbat. Cine s-ar fi așteptat? Îți vine să crezi? Cum de nu este? Bine, când vă zic, el are probleme de asta de comprehensie. El ascultă ce vorbesc eu și el nu înțelege, pur și simplu. El nu are comprehensia necesară ca să înțeleagă ce zic eu. Dar de ce îmi arată că cel mai puternic om din lume este un bărbat? Asta s-a întâmplat aici. Să mai ascultăm o dată ce am zis eu ca să-l ajutăm pe Andrei Cosmin cu comprehensia. Doamne, ăștia care zic de biologie, bă, vă faceți de... Păi vă dați seama că el și-a făcut un script pentru acest video, asta mi se pare fascinant. El s-a uitat la videourile astea, a decupat de pe aici ca să-i meargă lui, el și-a făcut un script. Pe urmă, gen... Da, n-am vrut să-l fac analfabet funcțional, că nu cred că e analfabet funcțional, dar departe nu e. Asta, adevărul e că departe nu cred că este. Dă poroși să-mi papul la moții mei. Dă poroși să-mi întrebă, e biologic. Biologic vorbind. De ce vrei să vezi ceva biologic specific în fotbal? Deci eu am zis, dar gen tu ai înțeles complet altceva. De ce vrei să vezi ceva biologic când vorbim despre fotbal? Pentru că nu poți să compari cele două tipologii de fotbal dacă vrei să te uiți la biologie, pentru că biologia este diferită. Și mi se pare că trebuie să scurgă, să ai tărâțe în creier, să stai să te uiți la biologie ca să poți să urmărești un meci de fucking fotbal. Trebuie să ai ceva în creier, să stai să analizezi biologic diferențele între corpul masculin și corpul feminin în loc să te uiți la fotbal. Vezi tu, eu asta încercam să zic. Eu înțeleg că tu nu înțelegi ce vreau să zic, dar eu cred că de-aia îți explic. Biologic vorbind, cele mai rapide femei sunt mai slabe decât cei mai rapizi bărbați. Cel mai puternic, atenție, om, da? Puternic om din lume. Hei, ce să vezi? Este un bărbat. Cine s-ar fi așteptat? Îți vine să crezi? Cum de nu este o femeie? Nu, Andrei, eu nu m-aș fi gândit la chestia asta. Eu sunt prea prost. Mă asemăn prea tare cu interlocutorul meu ca să mă fi gândit vreodată la faptul că cel mai puternic om este un bărbat. Eu sunt prea... îmi curge prea tare din gură. Deci, Usain Bolt, bam, bărbat, da, îl știm cu toții, pă, caut, Tyson Gay, ăsta e de ăla cum îți place ție, bărbat, super, hai. Wow, a făcut gluma că, wow. Îl știm cu toții, pă, caut, Tyson Gay, ăsta e de ăla cum îți place ție, bărbat. Wow, cu aia e nivelul, holy fuck, nivelul. Pă, Andrei Cosmin, scoate sfârțioare Nainger din vene. Deconectează-te de la Branula cu Nainger, te rog eu frumos. Lasă-te cu aia de Nainger, dă-le dracu. Pă, te duc ăștia la dezintoxicare de Nainger, frățioare, te rog eu frumos, lasă-te. Super, hai să vedem să-i luăm pe ăștia. Locul 3, ia, bărbat. Medicile mi arată că bărbații fug mai repede ca femeile, chat, voi înțelegeți nivelul? Păi el asta a înțeles, na, ce poți să-i faci acum, dacă omul asta a înțeles, știi că mai e și chestia asta. Bă, în comunicare e asta, știi, cu... De fapt, e, bă, o înveți și la limba și literatura română. Comunicatorul și receptorul. Bă, poate e și vina mea. Bă, poate într-un fel e și vina mea. Adică aș putea să fiu puțin mai accesibil pentru genul ăsta de oameni. Nu știu. Subtitrări, vorbit mai lent, nemai vorbit în romgleză, un păcat pe care îl recunosc, nemai folosit cuvinte complicate de tip comprehensie și așa mai departe. Aș putea să fiu și eu mai... Da, aș putea să deschid paint-ul mai des. Deci, măcar pe 10 mă să fie în topul ăsta o femeie, nu? Ia să vedem. Ia. Femeie sau... Asta încă să uite la cine e mai puternic, femeile sau bărbații. E la clasa 5-a, ia să vedem ce descoperă. Bărbat. Dar uite că știe să caute pe Google totuși, l-am subestimat. Cum se face că într-un top 10 cu cei mai rapizi oameni din lume, toți 10 sunt bărbați? De ce nu există o femeie? Una singură în topul ăsta. Oare pentru că bărbații sunt mai buni la sport, în general, mai rapizi, mai atletici? Plată pentru poezie contemporană. Hei, omule, nu mă da de gol! Nu asta, fac. Carieră. Fac! Produc mai mult testosteron și toate cele? Oare să fie asta? Măi, Andrei, cum poți să te umilești în halul ăsta, frățioare? În continuare, eu cred că tu ai făcut video-ul ăsta gen ca pe urmă să faci un al doilea video în care zici ha-ha, wow, ce l-am trigăruit pe Fire sau ceva. Adică eu nu pot să-mi explic alt motiv pentru care te-ai umili în halul în care să cauți pe Google top 10 cei mai rapizi atleti din lume. Mi-e greu să cred că gen te umilești în halul în care vrei să ne arăți că bărbații au mai multă forță fizică decât femeile.
Sunt multe exemple care te pot contrazice și care poate îți dovedesc că nu este mereu valabil. Messi fiind unul dintre cele mai bune exemple, apropo de avantaj fizic și așa mai departe, care are 40 de kg ud cu TV în brațe, exact. Dar ce, adică cu cine să vorbim, frățioare? Cu omul care ne zice că bărbații sunt mai puternici decât femeile timp de 5 minute! 5 minute! Să ne zică că bărbații sunt mai puternici decât femeile! Menin este vizionat, cam singurul, dar e pe acolo, e acolo cu bărbații, știi? Și te poți uita. Adică e bun și tenisul feminin, clar asta. Dar e bun femei versus femei. Ok, bine, nu mai pot cu sportul, ok, bine. Gonna let you kill me. Dacă Serena Williams, bă, Serena Williams, care ea însă și arată ca un bărbat, zice treaba asta. It's a complete... Serena Williams, care arată ca un bărbat, zice asta. Asta e nivelul, frățioare. El iubește femeile, promovează fotbalul feminin și pormă zice Serena Williams arată ca un bărbat. Asta e nivelul, frățioare, ce vrei? Voi vă mirați, dar asta e nivelul, man, ce vrei? Cred că ați uitat că în ultimul video mai avea un pic și plângea că i-am zis că a fost homofob, mai avea un pic și he was holding back tears. Ce vrei, frățioare? Asta e... Dar normal că să-mi pușcă singur, că atâta poate, ce vrei? Serena Williams, care e mai făcută decât majoritatea bărbaților din tenis, a zis treaba asta. Eu nu cred că mai are rost să mai adaug ceva, adică avem confirmare de la ea, bă, la Serena Williams. Ce era cu să mai zic eu? Și eu aș zice că trolează, dar cred că este un mecanism de apărare că nu ne vine să credem că el încă vorbește despre cum bărbații sunt mai puternici decât femeile. Băi, Andrei, ce nu înțelegi, mă, frățioare? Misoginismul din această lume, stai că iarăși explicăm ca la copii. Misoginismul din această lume și misoginismul nu înseamnă neapărat că o bați pe măta, înțelegi? Nu doar asta înseamnă să fii misogin. Sunt foarte multe comportamente, vorbe, acțiuni care poate să fie misogine. Dar ce înseamnă misogin? Împotriva femeilor, care denotă o ură față de femei, Andrei. Vezi tu? Ei, și în momentul în care cultura în care suntem noi învață fetițele micuțe să facă sporturi de fetițe, înțelegi? Sporturi de fetițe, balet, volei, poate unor handball și niciodată fotbal, înțelegi? Atunci când cultura fotbalului este formată în jurul bărbaților, știi, te lovești de comportamente misogine. Și de asta multe fetițe nu se duc la fotbal și părinții nu le duc la fotbal. Și astfel nu ai multe fetițe în fotbal, înțelegi, Andrei? N-are nicio legătură cu biologia, știe toată lumea că bărbații au mai multă putere fizică decât femeile, Andrei. Andrei, te rog, ia-ți un meditator de limba și literatura română sau, nu știu, de... Nu știu, te rog frumos, fă-ți un bine. Suntem mai puternici și mai rapizi, ai văzut și tu, dar asta nu te face un om misogin. Nu există, nu are sens. Asta e realitatea, frățioare, asta e realitatea, pur și simplu. Și asta zic, atât timp când nu există facilități de tipologie infrastructură, de tipologie bază sportivă, de tipologie salariu, ca să nu trebuiască în pula mea să, ca fotbalistul sau fotbalista să muncească în paralel, ca să poată întreține cariera de fotbalist sau de fotbalistă. Despre ce vorbim? Nu e clar că trebuie să fie o investiție și din partea statului sau unor sponsori care vor să susțină foarte mulți sportivi din România, foarte multe sporturi, nu știu, de la rugby, la basket și așa mai departe, suferă de problema asta cu banii. Nu investește statul, nu se găsesc sponsori. În general, da. Ok, nu, stai să ascult ce zici. Sportivii sunt plătiți, unii dintre ei mizerabili, efectiv, sunt atât de prost plătiți încât nu se pot susține doar din treaba aia și trebuie să mai aibă și alte joburi pe lângă. Și după aia avem pretenții de la ei că să performeze, domne. Păi noi de ce? Nu știu, habar n-am, n-avem echipă de basket. Da, este exact lucru pe care îl zic și eu. De ce ai pretenția de la echipa națională feminină sau de la, în general, fotbalul feminin să performeze la nivelul bărbaților când exact ce ai zis și tu? Mulțumesc că îmi dai dreptate, Andrei. Ai zis exact ceea ce am zis și eu. Numai că când am zis eu, tu ziceai că femeile sunt mai puternice decât bărbații. Asta era în capul tău. Dar acum ai zis-o și tu. Mulțumesc că mi-ai dat dreptate în final. Forță. Pentru că da, sunt mai puțin bani, ce să... Dar ăsta este un caz general, adică nu are cineva ceva cu fotbalul feminin, să nu crezi că doar la fotbalul feminin există sau, știi? Adică nu sunt bani, de exemplu, nici în rugby atât de mulți bani sau crezi că au ea facilități forță, crezi că stau ea jucătorii de rugby așa pe spate, cu milioane. Nu, frățioare, că eu am făcut rugby spre deosebire de tine. Asta chiar pare că n-a făcut un sport în viața lui, acum joke aside. Deci dacă eu vreau să susțin campania națională feminină de fotbal, asta ce înseamnă? Că n-ar trebui să o mai fac pentru că și în rugby e la fel, nu? Să susțin și rugby-ul dacă... Păi dacă zici de femeile din fotbal, zici și de bărbații din rugby. Dar de femeile din rugby de ce nu zici, a? Milioanele de euro și poate să se retragă liniștiți acum, în momentul ăsta. Dar de ce se întâmplă asta sau cel puțin de ce văd eu că se întâmplă treaba asta? Pentru că, în mod evident, prezintă un interes mai mic. Rugby-ul, fotbalul feminin, basketul, la noi, nu? Iar ceva ce prezintă un interes mai... Ah, și de ce prezintă un interes mai mic, Andrei?
Andrei, ești atât de aproape să înțelegi. Andrei, ești atât de aproape să înțelegi de ce prezintă un interes mai mic. Oare pentru că nu se investesc bani și este un cerc vicios în care neinvestindu-se bani nu sunt performanțe, nu sunt performanțe, nu sunt spectatori? Oare de asta, Andrei, f***-m-aș în gură să mă f*** că m-am uitat la video ăsta? Și astfel trebuie să ajutăm la promovarea acestor sporturi? Ce zici? Ajută să promovăm aceste sporturi ca oamenii să vină pe stadion și astfel și sponsorii să vină cu bani și astfel să vină mai mulți oameni pe stadion pentru că se fac performanțe cu ajutorul banilor? Andrei. Andrei, fii atent. Performanțe. Bani. Interes, cum ai zis tu. Fii atent. Ești atent? Băi, scoate ochii din telefon, Andrei! Andrei, o sun pe maica ta, scoate ochii din telefon, te rog frumos. Nu mai vorbi cu Dragoș, uite de la tablă, că pentru tine fac. Țin toată clasa pe loc pentru tine, da? Andrei, dacă interesul este scăzut, de cele mai multe ori este din cauză că nu prea sunt performanțe. Înțelegi? Deci, practic, interesul și performanțele sunt strâns legate. Iar performanța într-o lume dominată de bani și într-o lume în care o bază sportivă cum este baza sportivă a Barcelonei scoate superstaruri pe bandă rulantă pentru că au toate facilitățile și toți oamenii de știință ai sportului care rup norma acolo, astfel îți trebuie foarte mulți bani ca să faci performanțe, înțelegi? Deci practic banii se leagă de performanțe și atunci în momentul în care banii ajută la crearea de performanțe, atunci se creează și interes din partea fanilor, înțelegi? Și practic interesul aduce mai mulți bani, vezi tu? Interesul aducând mai mulți bani, da, spectatorii aducând mai mulți bani, vânzările de tricouri aducând mai mulți bani, crește performanța, pentru că unii dintre banii ăia sunt investiți înapoi în performanță. Și crește performanța și când crește performanța, crește și interesul, știi? Și este constant acest ciclu, înțelegi tu? Perpetuum mobile, dar asta nu, asta e de clasa 7, nu, cred, nu vreau să-l bag acolo, înțelegi tu? Andrei, cum poți ajuta fotbalul feminin în contextul în care nu există bani, nu există performanțe prea mari și nu există nici interes prea mare? Cum poți ajuta fotbalul feminin? Te zic eu cum, ca performanțe nu poți să ajuți fotbalul feminin ca performanțe. Se taie, că tu nu poți să joci în locul femeilor de pe teren. Ei, și atunci tot ce poți să faci este să crești interesul sau banii. Banii nu prea poți să-i crești, că nu poți să donezi la Naționala Feminină de Fotbal. Că nu te duci să, bună ziua, vreau să crească Naționala, uitați banii ăștia pe jos. Hey, și atunci cam singura variantă este să crești interesul. Vezi tu? Și ce am făcut eu? Am promovat campania Naționalei Feminine de Fotbal ca să crească interesul. În speranța că se vor duce mai mulți oameni pe stadion, bani, și astfel banii contribuie la performanță. Și performanța, pe urmă, contribuie din nou la interes. Aș fi bun ca profesor, nu credeți? Ai jos! De la telefoanele astea nu mai gândiți! Opa! Perioada ta de probă pentru cursurile de economie poți să înveți și dacă ești nătăfleț, s-a terminat. Dacă vrei să recapeți accesul, avem o ofertă de Black Friday, 50% reducere folosind codul mă doare puțulica. Dacă ar fi să ieșim acum pe stradă și să luăm 100 de oameni și să întrebăm 5 jucători de fotbal versus 5 jucătoare de fotbal, ce crezi că o să se întâmple? Sau, nu știi, misogin, dacă nu știi 5 jucătoare de fotbal? Ah, sau... fuck, am închis explicația din Paint, nu mai pot să eu mai arăt. Ce crezi că o să se întâmple dacă îmi trebuie 100 de oameni, 5 jucători de rugby versus 5 jucători de fotbal? Eu efectiv nu știu un jucător, bă, unul, un jucător de rugby nu știu, efectiv. Eu nu știu regulile la rugby, atât de mult îmi pasă mie de rugby. Adică... Și pentru ăștia de ador cum îmi dă dreptate în ceea ce am zis în clipul respectiv. Știi că mai sunt căcaturi de-astea, mai sunt o felul de gafe care se fac peste tot în fotbal, de-astea care mai ajung virale, dar care cumva arată mai amator din fotbalul feminin. Da, nu arată mai amator, este mai amator. 7-0, 15 pen. Atât s-a putut. The Australian women's national team, who were ranked number 5 in the world, yeah, lost 7-0 to a team of 15-year-old boys. Awkward. De ce am mai pus încă o dată ăsta? Răspunsul, da. Repet, nu a fost legal în Anglia până în 1950, nu mai știu care era anul, să faci echipă de fotbal feminin. Și mergeți ieșiți pe stradă, dacă nu credeți că există această discriminare, ieșiți pe stradă. Și întrebați, dacă ați avea fată, întrebați 100 de bărbați. Dacă ați avea fată, ați dau-o la fotbal, vedeți care sunt răspunsurile. Până întrebați, dacă ați avea băiat, l-ați dat la fotbal, vedeți care sunt răspunsurile. Și acolo îți dai seama dacă este sau nu discriminare. Bă, bă, ce-i în capul tău, frățioare? Ce-i în capul tău? Dacă ați avea fata, îți dau... Ah, că e gol capul.
Dacă îți dai băiatul la fotbal și nu îți dai fata la fotbal, asta e discriminare. Bă, se aude... Da, asta am zis, Andrei, da, asta am zis. Eu tot zic asta că trolează ca un mecanism de apărare, că nu vine să cred că gen el chiar interpretează asta din ceea ce zic eu. Mi-e greu să cred că el chiar a înțeles că eu am zis faptul că nu se dau fetele mici la fotbal este discriminatoriu. Dar el asta zice că a înțeles. Nu știu dacă asta a înțeles, e posibil gen doar să o facă la bait, dar cred că posibilitatea de a o face la bait pare destul de mică, doar când te uiți la expresiile lui facele, cum gen chiar e consternat, el chiar crede că am zis asta. Dacă îți dai băiatul la fotbal și nu îți dai fata la fotbal, asta e discriminare. Bă, se aude ce scoate pe gură, mă? Nu mai proste, ziceam că e discriminatorie diferența între femei și bărbați în fotbal, tocmai pentru... Nu, știi ce? Atunci să întrebăm 100 de copii, 200 de copii, ce vor să ajungă când o să crească, când o să se facă mari? Câți dintre băieți o să zică fotbaliști și câte dintre fete o să zică fotbaliste? De ce se întâmplă asta, Andrei Cosmin? Uite, temă pentru acasă, Andrei. Andrei, temă pentru acasă și dacă o faci, spun 10, ca să treci și tu clasa. Caută de ce se întâmplă chestia asta. Pot întreba, dacă ați avea băiat la la fotbal, vedeți care sunt răspunsuri. Și acolo dai seama dacă este sau nu discriminare. Mi se pare incredibil, bă, deci asta e de ultima speță cu aia, efectiv. Să zici că asta e o discriminare, când în mod evident femeile nu sunt... A pus același clip de-a patra oară și a repetat ceea ce a zis sau am dat eu înapoi din greșeală? Vedeți că a pus a cincea oară același clip, chat. A pus a cincea oară același clip. Sunt răspuns. Doamne, nu, trebuie să mergi și tu la fotbal cu el, că dacă nu, asta înseamnă discriminare, da? Ai 7 ani, dar na, o să înțelegi tu ce înseamnă asta. Să stai câte 5-6 ore lipit de scaun la nefăcând mișcare, să mai faci promovare și la KFC. Fam, păi în combinația asta vă dați seama, crispy-uri picante, nefăcând mișcare, lipit cu... Că-s găgaz. În video-ul trecut ai abținut, a făcut-o puțin mai subtil asta că sunt gras. Aici nu s-a mai abținut, la mine grav tare. Măi, Andrei, ce te-a dus în stadiul ăsta dacă nu foamea? Dă mai un pic și plângi din nou? Măi, vă rog eu frumos. Măi, vă rog eu frumos, mai un pic și plânge. Fotbal. Și trebuie să mergi și tu la fotbal cu el, că dacă nu, asta înseamnă discriminare, da? Ai 7 ani, dar, na, o să înțelegi tu ce înseamnă asta. Să stai câte 5-6 ore lipit de scaun la nefăcând mișcare. Să stau lipit 5-6 ore nefăcând mișcare. Mă uit, Andrei Cosmin, a văzut el ce tipologie de dacă fac eu sau nu mișcare. Păi eu stau 5 ore pe scaun, cum să fac mișcare? Guys, s-a adus un bachet de KFC într-un video. Să mai faci promovare și la KFC. Fam, păi în combinația asta vă dați seama, crispy-uri picante, nefăcând mișcare, lipit cu curul de scaun optoare, e plin de hemoroizi ăsta. Of, e plin de hemoroizi. Air fryer! I love this. Deci orice om care lucrează la birou 5-6-7 ore pe zi are hemoroizi. Ce gras. Deci dacă te afli în jumate din populația urbană, I guess, din România și îți faci jobul stând pe scaun, ai hemoroizi și ești gras. Asta zic că săracul el nu aude ce zici. El crede că e gen o jignire, că stau uci... Adică asta ce vrei? Asta e situația. Eu am fost prost că am deschis video-ul ăsta. Doriți să vă mint? Dintre mine și Andrei Cosmin, eu sunt prostul că am deschis video-ul ăsta. În loc să-i fi donat și să trec mai departe. Adică l-am văzut acolo că zicea, da, și mie, în loc să-i fi donat și să fi trecut mai departe, am decis să stau la vorbă. Sincer vă zic, eu cred că e plin de hemoroizi la cur. Acum înțeleg. Salut, nou aici am venit doar pentru că am văzut KFC. Ok, iată că a funcționat. De ce ziceam? Tu ai hemoroizi? Okay. Curul de scaun optoare e plin de hemoroizi ăsta. Sincer vă zic, eu cred că e plin de hemoroizi la cur. Acum înțeleg de ce ziceam, îmi place să mănânc că nu mai găsește crema lui Minune pe stoc. A cumpărat ăsta. Am și umblat după hemorzonă. Nu mai găsești. Deci, pe bune. De când am început să vorbesc de el, cred că toată lumea cumpără Hemolzon, dar luni de zile n-am mai găsit, înainte să mă duc în Spania. Este puțin cam dubios din partea ta, Andrei, că timp de 2 minute ai vorbit despre curul meu. Da, eu cred că este puțin cam dubios că te-ai gândit atât de mult la curul meu și te-ai imaginat problemele mele urale, încât îmi și recomanzi aici antibiotice. Da, nu știu ce să zic. Eu te susțin. Nu intru în jocul tău, dar eu te susțin. Adică nu mă dezic de la faptul că... Ok, bine, hai, gata. Și cel mai probabil acum o să se lege de reclama mea la Bongo, de acum efectiv 5 ani. Reclamă pe care, mă rog, clip pe care l-am șters după câteva luni și mi-am cerut scuze. Adică a fost... Măi, când vă zic că el își face filme în duș, man. El intră în duș și își face filme. Dacă e zilul prost ăla de faie, că nu știu ce. Și eu zic, și eu dau, îi zic. Bărbații sunt mai puternici ca femeile.
Și eu zic, eu dau, e terminat acolo. Cel pe urmă, ce pot să zic? O zic că după ai făcut reclamă la Bongo. Păi, da, pe cam e și asta, cam așa e. Dar dacă zici asta, zic, păi, dar ce? Am făcut acum 5... Singura dată când am zis că am făcut reclamă la Bongo a fost în videoul meu, pentru că îmi scotea ochii că am făcut reclamă la Pepsi. Sau nu mai știu, ceva la modul, da, că am zis eu, nu mai țin minte. Mă, îmi scotea el ochii că am făcut eu reclamă la ceva și am zis eu, dar ce, era mai bine să-mi făcut reclamă la Bongo? Și am pus un clip cu el în care făcea reclamă la Bongo. Asta e tot ce am zis despre Bongo vreodată. Se pare că a rămas cu el acel comentariu. Și nu știu cum să zic viața mea, dar niciodată nu am avut campanie la cola. În schimb, tu ai avut campanie la Pepsi. Efectiv, ce pula mea. N-am mai făcut cola campanie. Ce se întâmplă, frățioare? Scoți niște lucruri pe gură doar de dragul de a le zice. Nu am avut campanie la cola și chiar dacă... Am zis viața mea. Am zis și un brand random. Am zis și un brand random care mi-a venit la gură. Habar n-am la ce-ai făcut tu reclamă. Era mai bine dacă ziceam gen, nu știu, Bongo? Bongo știe că dacă ajunge Andrei la New York și culmea chiar mi-ar tocea să ajung la New York, o să-și deseneze portretul pe Empire State Building și pe sutele de dolari pe care o să le bea cu Marcel și Vasile. Caterinca aplicația, singura chestie că, mă rog, ar trebui să-și schimbe numele din Bongo în FBI. Păreri? Era mai bine dacă ziceam Bongo? Am mai zis el o chestie de reclama mea la Bongo și, da, omul meu și-o arde cu Zvinca. Zvinca care mă ruga să fac reclamă cu ea la Bongo. Vezi că tu și tovarășii tăi au făcut reclamă la... inclusiv. A, ok. Și? Deci și Zvinca a făcut reclamă la Bongo acum 5 ani și am zis eu că n-ar trebui să mai exist și să mai ai prieteni dacă ai făcut reclamă la Bongo acum 5 ani sau? A, n-am zis asta? A, asta e ce credeai tu că o să zic? A, ok. Andrei, eu te-am mai invitat toată să discutăm. N-ai dat curs invitații mele, n-ai vrut să dai curs invitații mele. Înțeleg de ce, e logic de ce n-ai dat curs invitații mele. Vezi tu, când te ceri cu tine însuți, gen când îți imaginezi tu ce aș zice eu, ai dezavantajul faptului că eu pot să zic de fapt ce aș fi zis. Știi? Și s-ar putea să nu coincidă, să nu fie același lucru. Și atunci nu, gen, pare că vorbești singur, știi? Da. S-a întâmplat că mă ruga să fac reclamă cu ea la Bongo. Vezi că tu și tovarășii tăi au făcut reclamă la... inclusiv tovarășul tău, Elicopter, a făcut reclamă la Vlad Casino. A luat bani de la Vlad Casino, din spusele oamenilor în comentarii. Ia uite, îmi place cum se face că el nu știe de Adrian Elicopter că a luat bani de la Vlad Casino. Lucru care este o minciună, pentru că, repet, Andrian... O să răspund și eu într-un story aici, că dacă pun pe TikTok o să-mi dați videoclipul jos pentru bullying și-mi șterge contul, cam account warning. În primul rând am luat bani de la Vlad Casino, eu am fost contractat de către Global Records pentru a promova niște evenimente la Costinești. Adică, aia, Vlad Arena, unde cântă ea, nu unde cântă Asteca. Eu n-am spus niciodată, duceți-vă și luați roțiri gratuite sau free bet sau nu știu ce. N-am îndemnat niciodată, în mod direct, să se ducă cineva să se joace la aparate sau la pariuri. Am vorbit despre subiectul ăsta de anul trecut. S-a făcut un an de când am vorbit eu prima oară despre casino și despre pariuri, pentru că eram în subiect și aveam și ce să vorbesc. Deci da, eu am fost contractat de către Global Records să ce? Să fac reclamă la niște evenimente artistice, la trap. Eu n-am făcut reclamă la aparate în mod direct. Că e Vlad Casino sponsor principal, nu e problema mea. Eu țin cu Dinamo și au 8-8-8 casino pe... nu, au Winbet acum pe tricou. E problema mea? Nu mai țin cu Dinamo sau ce? Și față de asta, am și precizat în mod clar, bă, pe interviurile alea cu artiștii, că eu asta trebuia să fac, pe interviurile alea cu artiștii, nu puneți și voi dita mai logo-ul Vlad Casino, că nu despre asta e vorba. În prima instanță n-au pus și după au pus, nu foarte mare, dar au pus logo-ul pe videoclipurile pe care le postau. Acum ce vrei, să mă dau în judecată cu ei? Nu mai zic! Fire face videoclipuri despre voi când sunteți homofobi, misogini, rasiști și voi faceți videoclipuri despre Fire când ce? A zis ăsta că Silviu că fotbalul feminin are reprezentativitate și nu e la fel de susținut. Și ai venit tu. Ce? A mea susținere! Fotbalul feminin, de-aia nu mai putem noi. Păi uite la fotbal ce joacă el ăla masculin. Uite la tenis ce joacă ea, ce face, ce drege. Tot misoginia stă la baza creierii unui videoclip de genul. Cum ai făcut tu? Nu poți să stai în banca ta, vorbești tu de sport. Că tu știi sport. Stai în p***a mea cu minte că ai fost pe YouTube colo la băieții ai făcut traseul de la poliție, ai scos 4 minute și ceva. Oare pot trece testul fizic mea ei? Eliminare la detentă și la timp, dezastru? Patru minute, vă știți ce aia? Oamenii de domeniu știu ce înseamnă 4 minute. N-ai treabă, cred că, nu știu, nu-ți aleargă în picioare în același timp. Alergi odată cu stângul, odată cu dreptul, nu înțeleg cum poți să scoți 4 minute. Să freacă între ele.
Da, în mod evident, Adrian Helicopteru a vorbit destul de des despre cum a avut probleme cu păcănelele, despre cum n-ar face niciodată reclamă la păcănelele și mai departe, dar asta se leagă cu altă idee pe care eu am zis-o de mai multe ori, chiar și în video-uri de pe YouTube, dar desigur că Andrei ignoră toate chestiile astea. Faptul că eu nu am niciodată o problemă specifică cu omul căcat. Omul căcat a făcut reclamă la păcănele. Am și menționat în video cu Dorian Popa, de exemplu, că l-am luat ca exemplu, tocmai pentru că poate să vadă mai multă lume cu ajutorul cumva notorietății lui. Faptul că este o reală problemă în tot ce înseamnă sponsorizări de cazinouri, păcănele și așa mai departe. De asta n-am făcut niciodată un video despre nenorocitul de colo, la la la. La. Cam râs de chestia asta? Da, sure. Dar au făcut foarte mulți oameni reclamă la păcănele. Irina Rimes face reclamă la păcănele indirect la ProTV. Și Irina Rimes a fost la mine pe stream. Și ea face reclamă indirect la păcănele la ProTV. Pentru că Superbet sponsorizează, cum se numește, X-Factor. Care problema este că jocurile de noroc și publicitatea la jocurile de noroc este atât de impregnată în mass media, încât nu mai poți să mai tragi o bășină fără să te lovești de cazinouri, păcănele și case de pariuri. Asta este chestia pentru care lupt eu și împotriva căreia lupt. Mă doare la marea banană dacă o persoană mâine face sau nu reclamă la păcănele pe persoană fizică. Problema este că e lăsată să facă reclamă la păcănele când vine vorba de copii, când vine vorba de public nerestricționat, când vine vorba de încălcări ale legii pe televizor și așa mai departe. Da, eu acum înțeleg că, din nou, puțin complicat. Dar da, nu, este o minciună faptul că Adrian a făcut reclamă la Vlad Cazino. Asta pot să vă zic sigur. Vede pe toți el marele moralist. Numai poia din cercul lui nu-i vede. Dar hei, sunt tovarășii mei. Nu o să-i dau un gât, nu? Da, tovarășii mei, nu o să-i dau un gât. Sifonul se bea, nu se stă cu el la masă. Respect. Și tovarășia ta, prietena ta cu găinile. Și aia am înțeles, mi-a șoptit o găină de ei, că și ea a făcut reclamă la cazino. Dar hei, sunt prietenii mei. Da, așa este. Amy Clare a făcut reclamă la ceva Mr. Beat căcat acum în 2021. A mai făcut reclamă la păcănele de atunci, Andrei? Andrei, a mai făcut reclamă la păcănele de atunci? Mă gândesc și eu, că am văzut un video aici la tine pe canal. Mă gândesc și eu. Asta, influencer versus poliție. Asta este un video cu Andrei Cosmin, de acum 2 luni, care a făcut video cu Smără, care este el, probabil îl știți, David Ioane, tăcă. Smără, care nu am nimic cu el să-i de sănătate, l-am urmărit în toată dramuleta cu Tasu. Smără, care participă în toate competițiile cu pariuri, nu? Cu RXF, toate alea. Unde sunt pariuri, unde sunt cazinouri și așa mai departe. Nu sunt nebun, nu? E la RXF, a fost la RXF, nu-s nebun, nu? Ideea este, uite-l pe Zmără, pe Mihai Zmărândescu cu Superbet pe piept. Ideea este că Andrei Cosmin nu are o problemă cu asocierea cu persoane care fac reclamă la păcănele. El nu are o problemă. Păi nu e doar la mine, dău. Problema este doar la mine, dău. Și desigur, eu nu cred că este o tragedie și o problemă a lui Mihai Zmărândescu în sine faptul că are Superbet pe piept. Pentru că probabil n-ar putea să nu aibă. Pentru că asta este industria, din păcate. Și lupta mea este cu industria, nu cu persoanele fizice din interiorul ei sau care sunt obligate sau nu, cui pasă să poarte Superbet pe piept. Deci el e ok să promoveze păcănele la el, adică să promoveze oameni care sunt asociați cu păcănele la el pe canal. Problema e la mine, dău. Problema e la mine. În condițiile în care mi-a șoptit o găină de la fata aia, că acum un an așa, zicea despre FIFA și despre CS, despre LOL, despre așa, că sunt niște jocuri de tip păcănea, bă. Și dacă sunt niște jocuri de tip păcănea, tu urăși păcănele, de ce ai făcut promovare plătită la FC24? Vezi că... Da, vezi tu, Andrei, vezi tu diferența foarte mare. Dar de ce ne-ai arătat când am zis chestia asta? Andrei, de ce să șoptezi păsărele în loc să arăți dovada a ceea ce spui? Pentru că nu se leagă foarte bine cu ceea ce încerci tu să zici? De asta? Da, în continuare sunt de acord. Sistemul de loot boxes este o mizerie asupra gamingului. Am mai vorbit despre chestia asta și o să vorbesc în continuu. Nu pot să mă cumpere EA sau orice altă companie să zică sistemul de loot boxes este o mizerie. Ok, pentru cine nu știe, că acum trebuie să dau context la oamenii care nu știu de FIFA. La postele FIFA și la EA FC este un game mode, da? Sunt mai multe game modes, printre care este și unul unde ai posibilitatea să cumperi pack-uri de jucători, cum le puneam pe alea în albume când eram mici. Ai posibilitatea să cumperi pack-uri de jucători din care per să scadă de aia buni ca să-i bagi la tine în echipă și să joci cu echipa ta împotriva altora. Numai că, la fel ca la majoritatea sistemelor de loot boxes, nu ești obligat să faci chestia asta. Poți să o faci sau nu. Da? Deci nu te pune nimeni, nu e
play to win și așa mai departe. Da? Deci nu este acest context, pentru că asta este în toate, este o modă imbecilă și nenorocită din toate jocurile. Este absolut mizerabilă ca concept sistemul de loot boxes? Da. Am zis chestia și o să o zic în continuu. Am promovat eu chestia aia? Da. Este neplăcut faptul că există loot boxes și că sunt unii, sunt ratați de YouTuber de deschid de alea întreg în continuu și fac spume că plătesc ăia, ăla, cum îl cheamă, ăla, dar s-a dus în față la EA. A investit anul acesta în FIFA 20 25.000 de lei, echivalentul a, să zicem, aproape 5.000 de euro investiți în FIFA 20. Ce-am primit la pachete? Lava! Ce-am primit la pachete? Lava! Ce-am primit la pachete? Lava! Da, nu cred că ar trebui să se poată așa ceva în gaming. De acord. Dar, din păcate, este o tactică răspândită pe absolut orice joc multiplayer. Poate nu absolut. 90% în toate jocurile multiplayer. Da, deci asta este contextul. Ți se întorc farfuriile, viața mea, ți se întorc farfuriile împotriva ta. Vezi ce faci? Cam ipocrit așa, n-o să te mint urât, adică vrei să ne batem în RXF, adevărat. Sau meci de box, mă, facem și noi ca aia din afară, luăm pol cu chiesa ei. A? Da, Andrei, de ce mă invizi la un meci de box când eu te-am invitat deja în video precedent, dar cu mai mult de jumătate de an? Pula, ești un terminat cu aia și ți-o zic și aici și față în față, nu-i problema. Și față în față? Oh my god, vrei să facem debate, Andrei Cosmin, să mor eu. Hai să facem debate. Andrei, eu ți-am dat primul interval. Dacă vrei să faci și tu clip de react înapoi, mai bine hai să-l facem împreună, hai să ne certăm IRL, hai să ne facem terminați IRL, păreri? De ce te prefaci că eu nu te-am invitat deja așa cum am invitat tu pe mine? Se frică de puterea argumentelor mele, omule? Se frică că dreapta mea argumentativă este mai tare decât a ta? Vorbesc cu Mihai Smărândescu, ne pune ringul la dispoziție și dăm toate, ești nebun. Îți dau eu 10.000 de euro și fii atent, mă bat cu tine cu mână la spate. Și banii aia, ca să fie așa cinstit, mai bine îi donăm, știi? Foarte frumos, foarte civilizat, facem un meci de ăsta caritate. Băi, ador. Deci stai un pic, ăsta era bait-ul? Ăsta era bait-ul ca să ne batem în ring tu cu mână legată la spate? Ăsta era bait-ul pentru tot acest video? Și lupt cu o singură mână, fii atent, te bat cu o singură mână. Da. Credeți că e o glumă sau chiar credeți că este o invitație reală? Da, ador încrederea în sine. Ador asta, știi, încrederea faptului că are Flegu și Caterinca lui Codrin Bradea și încrederea faptului că mă bate cu o mână legată la spate. Băi, Andrei, eu nu mai am 12 ani ca tine să mă laud pe cine bat și cum bat și dacă bat sau nu. Vezi tu diferența? Vezi tu diferența? Când devii adult, începi să ai alte priorități în afară de cine bate pe cine, vezi tu? Încep să-ți preocup cu altceva gândurile de la duș. În loc să intri la duș să te gândești, bă, și dacă eu zic că e ipocrit cu nu știu ce. Bă, și dacă m-aș bate cu el într-un ring, mă, aș sta așa cu mâna la spate, mamă, și aș dau așa odată, fătă-mă în gură de un plat. Vezi tu, când devii adult, nu mai ai gândurile astea la duș. Gândurile de tip, mamă, și ce curare cu hemorizie, cu curul ăla lui, oh. Ce naiba să mai zic? Puteți să mă faceți misogin, puteți să mă faceți cum vreți voi, dacă da, voi... Da, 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 ai fost făcut misogin, da, da, da. Eu considerați că sunt misogin doar pentru că v-am prezentat realitatea, nu o să vă înjur oricum de familie sau ceva precum o face băiatul ăsta sau nu o să vă bag muie în gât oricum. Dacă ești un rat... Bă, mi-am dat acum seama. Băi, voi realizați, mai țineți minte când mai avea un pic și îl buvnea plânsul că l-am făcut jegos pentru faptul că a zis ceva homofob? Și el acum m-a trecut prin toate astea, că-s umflat, că-s gras, că mă bate cu o mână la spate, că-s... Ultimul, cum a zis, că e un ult, că stun, nu mai știu cum a zis aia cu discriminarea. El acum jumătate de an plângea. Da, da, s-a apucat de sală. Și el acum jumătate de an plângea că l-am făcut jegos. Și el acum a ieșit forță. Ești gras, te bate, pula mea. Ce, Andrei, nu mai țin de cum plângea aia cu jumătate de an că te-ai victimizat timp de 40 de minute la fel cu inventând și mințind și scoțând din context că te-am făcut jegos și acum a vii direct pe bătaie? Da, uite ce face sala din om. Eu v-am mai zis, dacă vreți, încercați și cu sala. Poate să ajute la să vă crească încrederea în sine. Să vă înjur oricum de familie sau ceva precum o face băiatul ăsta sau nu o să vă bag mâine oricum. Dacă ești un rasist obosit care judecă oamenii după ce culoare... Da, uite, vedeți ce ziceam cu nivelul de înțelegere și de desenat pe foaie. Pentru că Andrei Cosmin trebuie să vadă același clip de... O să estimez că e gen a șaptea oară când arată clipul ăsta. Vedeți, dumneavoastră? Uite, băi, poezie contemporană. Uite unde a apărut. Vezi? Aia apărut când te duci în familia, măti. Oare la piele, iau, pa, da, meriți muie în gât și bani. Mi-am luat bătaie pentru că am fost rasist. O strigam cuvântul cu uț. Mergeți pe fax. A pus okay, din nou. A pus din nou. Nu cred. Cu outfit-ul ăsta mie mi-ar fi rușine, bă, să apar pe internet. Sincer, cum să te îmbraci așa, adică, what the fuck, ce e asta?
pentru că nu îi invitați aici, o să-i sting eu lumânarea. Fuu! Fuu! Nică luptă-ți menta, bă! Fuu! Ia, picat pe un băiat. Hai, a stins lumânarea! A stins lumânarea după ce a zis cum să apar cu outfit-ul ăsta! Cum să apar pe internet? Sincer, cum să te îmbraci așa? Adică, what the fuck, ce-i asta? M-a îngropat, frățioare! Ai, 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 ai! Sincer, am meritat. Am meritat doar pentru asta, am meritat. Deci el mi-a dat-o, pe lângă că m-a făcut gras și mi-a zis că mă bate, el mi-a dat-o zicându-mi că cum să te îmbraci așa, pe om mi-a stins lumânarea. Băi, întâi, cum nu realizezi că văd, adică văd că e idolul tău, Codrin. Cum nu realizezi că îl faci pe ăla de râs? Că s-o uita Codrin la video ăsta și râde și cu curul. Cum nu realizezi? Cum nu-ți dai seama că nu ești acolo? Omule, nu ești acolo. Crede-mă. Crede-mă că nu ești acolo. Cred că i s-au străpezit coaiele lui ăla când a văzut cum i-ai luat toată Caterinca. Doamne, iartă-mă. Absolut amazing. Da, uite, vezi, până la urmă ți-am donat. Ți-am donat acest video, mai poți să mai faci și tu un video în care zici, păi hai să ne batem dacă ești șmecher sau trecu știe ce. O să mă gândesc la duș diseară ce ai putea să zici. Da, altceva, nu știu. Orice-i face Andrei, mai pune pauză, că tu zici de mine că stau 5 ore cu curg în scaun, dar e ok să nu tragi un video dintr-un singur take așa cum faci tu. E ok să mai oprești un pic și să o iei de la capăt ca să nu se mai vadă că îți lăcrimează ochi. Efectiv se vede. Se vede cum îți dau lacrimile pe cât un ochi în momentul în care te enervezi. Ah, oh, doamne, ce obositor a fost. Regret că m-am uitat sincer, dar ai. Am primit cele mai crazy mesaje pe care le-am primit vreodată și în cel mai mare număr de la literalmente copii de 9 ani care mă făceau gay. M-am uitat pe profilele lor. Bine, ok, n-aveau 9 ani, dar mulți dintre ei erau adolescenți și chiar și mai mici. Am mai primit, desigur, mesaje de la fanii Andrei Cosmin, toate cu sâmbar, sâmbrar, măta, dreanță, măsugi, te bat, te nu știu ce. Și unul a fost foarte bun, stați așa să vi-l arăt. Sâmbag morții tăi de fryer, air fryer se zice. Ești șmecher în jurii copii de 12 ani pe internet. Dacă te prind pe stradă, îți rup picioare și botul ăla de târfă. Îi mulțumim încă o dată lui Andrei Cosmin pentru că a răspândit aceste minciuni în spațiu public și fanii săi chiar au pus botul la ele. Păi aici aș merge cumva puțin mai departe și aș putea să-i produc niște daune, să zicem, lui Andrei Cosmin, dar având în vedere că nu colaborează nimeni cu el, oricum n-am ce daune să-i produc, dar mi se pare absolut fascinant nivelul de cauză-efect în doar câteva ore. Iată, doar câteva ore de la minciuna lui Andrei Cosmin, cineva mă amenință că mă rupe picioarele pentru că înjur copii de 12 ani pe internet, lucru care este o minciună. Ce să zic, copii, acesta este YouTuberul dumneavoastră, spălați-vă cu el pe cap.